Hei, eu, toată lumea și bine v-am regăsit la un nou videoclip. Hai să dau și eu masca jos ca să mă aud mai bine. Un vlog frumos de seară. Ciao. În a doua zi de Crăciun. Frumos. Mergem și noi până la un magazin. Așa ca băieții, că jos la noi sunt închise. Și m-am gândit să fac și eu un vlog. Da. Cu telefonul, că nu-și permite. Da, nu-mi permit, bă, n-am eu bani. Da. Oricum o să reîncep să postez vloguri cu bicicleta. Acum bicicleta mi este la doctor și a lui este cam bolnavă, a lui Aris. Stați că e cam întuneric. I-ai spart 3 dinți. Spițe. Spițe, da. La mine am schimbat urechea, trebuie să-mi iau un schimbător acum și niște manete. Da, chiar, ne apucăm de o nouă afacere. Eu cu Aris. Ăsta e prea mic încă. Putu-ți balta mătii. Îi facem review. Am de făcut 2 review-uri chiar. O să fac review de la mea. Chiar am făcut rodajul și asta îmi pare că n-am filmat când a fost. Ba, până mă doare mâna. Nu știu cât de bine mă văd, da, I don't know. Na, mergem acum până la un magazin, nu dau nume că, na. Că mare vedetă misiune, știi? Nu frate, dar nu facem reclamă. Nu facem reclamă pe gratis, da. Dacă ne dă și nouă niște Hell, Coffee, Monster, alea, mai zici. Atât. Na, cer să filmezi și în magazin. Te aici, ilumină mai bună, pardon. Schimb valutar, Gavi. Da, hai, aici te dau pe tine, mă. Te schimbăm pe două cutii de bere. Aici, dați-mi follow pe Instagram. MTB Darius 31. Cum te cheamă pe tine pe Insta? Aris 7371. Așa. Nu uitați la poza asta. Toate femeile să vin să apeleze la noi când nici pe manuale. M-a sunat mama. Acum mai cheamă ăsta un prieten. Bă, hai că suntem la Parabo, și-au schimbat planul. Ciao. Bă, din start vă spun că mi-am luat o drujbă nouă și să vă spun de afacere. Ne punem afacere de lemne eu cu Aris. Ne luăm amândoi niște stiluri, eu mi le iau prin primăvară, de ziua mea. Acum, că nu mai am răbdare. Uai, futu-ți morții, mătii. E închis. Nu-i bro, hai că l-așteptăm pe ăla și după aia... Da, și după aia mergem la Penny. Da, am dat nume de magazin. Nu știu, vedem. Dar cât e ceasul? Eu știu. Ia. Cât-i? E și 22, 8:22. Nu, e închis, cred că. E închis și la Penny. Cred că da. Nu e problemă. Da. Oricum, ne pornim afaceri de lemne, eu cu Aris. O să vedeți, la un stil nu dau nume pentru că este da. între două. Și Oricum, eu acum mi-am luat recent un Alpin. Un Alpin. Mi-am luat, da, e fain. E fain, un 520, numai am o problemă cu lama, cred că cu lanțul de fapt, cred că mi-e un pic mai mare. O să vedeți, deci vă zic acum, nu mint. O să vedeți un review ori la un 251 EMS, ori la un 271. Da, alea zic și eu, alea da, drujbe. De Stilus. Socket. Da, Still Forever. Mai pe drum să fie lumină, sau l-așteptăm aici? Hai că l-așteptăm, hai în față aici. Da. L-așteptăm. Oricum, e ca lumea tot. Eu acum am un Alpin, un Blade Alpin 520, scuzați freza. Da. Trebuie să mă ocupăm și eu, că a murit frizerul. Na, în fine. El are un Hercules cu lamă de stil. Da. Și ăsta micul e frate meu, da. 40 de centimetri, 550. Da, eu am 52 de centimetri cu bladrujba, el are 55, că așa e Herculesul. Stai, ne punem așa că e lumina mai bună. Na. Oricum, o să revin cu vlogurile. Da, și cu bike vlogurile și cu drujbele și review-uri la tot. Și o să mai fac un canal. Nu știu când o să fac canalul, dar cred că în seara asta. Review, nu vreau să vă mint, o să-l facem când iau drujba. Deci și fac și video, vezi că fac și video când mergem să luăm drujba. Da. Știi? Video, review, tot, dacă vrei.
Da, și punem, dar vezi că punem pe canalul nou, pe Forestry. Da, o să fac un canal nou, Forestry by Aris și Darius. O să fac și, na, sper să vă abonați număr cât mai mare la el. Și, O să vedeți acolo cum le întreținem, oricum o să facem review și la drujbele astea care le avem acum, știi? Da, deci o să facem tot. Oricum la mea am făcut rodajul, dar am făcut un rodaj cam agresiv pentru că l-am făcut și lemn gros și lemn subțire. Recomandat în lemn subțire, Da. nu un lemn gros cum am băgat eu la mine, Nu, știi? nu, și Dar au fost de nevoință să-i dau un lemn gros pentru că n-am avut lemne la poartă și nu s-a putut. Da, așa, în rest e totul bine. Taie drujba de rupe. Atâta problemă am și eu cu lanțul. Asta e toată faza. Da, cred că cei de acolo n-au fost așa atenți. N-au fost atenți și mi-au pus lanț și că ar fi de 32, cum i-ar trebui. Am zis dacă nu e de 33. Na, De dinți. da, de dinți. Ha? Nu mă răi. Da, ce faci? Vrei și tu să te vezi? Da, să ai, zi și Instagramul tău. Hai. Nici nu știi. S-a emoționat fetița. Na, bun. Oricum, aici ne pornim prima dată și o afacere mai mică cu lemnele. Dacă ne Și ajută, după aia, dacă ne ajută Dumnezeu, ne băgăm la un parchet, ceva. Și cu biciclele la astea, fac vlog când mergem după drujbă și după piese, știi? Da. Și, na, pică bike vlog, între ghilimele, cu merg la piesele de biciclă și vlog pe ăla la canal. Da. Na, oricum, de-abia aștept să începem afacerea. Na. Dar eu mai am de așteptat. Ușor, ușor. Mai am de Pornim așteptat. și noi de la 3 cai, nu plecăm Nu direct plecăm de la 4. 8, de la 4, vorba lui ăsta. La 4, de la 5, de la 6, de la 8. Nu, de la 3 Numai cai. de la 3 ca românul. Și oricum avem niște vârste care chiar e de uimit. Unii copii la vârsta noastră încă visează telefoane, calculatoare, PC-uri. Dacă vreți să ne găsiți, ne puteți căuta la sală. Da, la sală de luni mă apuc și eu de sală, să pun și eu masă musculară, am vrut să zic musculară. El are un brand să moară, fanina mea. Ai. 26 în braț. 36 și eu am 34 încurdat. Na. Mai vine ăla. Nu știu. Na, în fine. Oricum, noi avem niște vârste care chiar sunt foarte frumoase și Da, o să ai noi... 15 și ai 17. Da, dacă nu spuneai tu, erai mult. După cum am auzit, eu am 15, el are 17, e cu 2 ani mai mare ca mine, dar avem aproape aceeași gândire. O avem și noi nu ne gândim la telefoane, laptopuri, calculatoare. Drujbe, tată, că alea sunt baza. Na, oricum, da, cu alea faci banii, nu cu telefoane, nu cu... Poți să faci bani și din telefoane, dar nu atâta... Nu faci bani și așa cum îi cu lemnele. Lemnele mi se pare un lucru foarte fain și relaxant. Cositul și relaxarea am vrut să zic. Cositul și tăiatul lemnelor mi se par cele mai relaxante. Vine Rafi? Ia uite-l. Ia uite-l cum vine mafiotul. Cine mă dă? Aici. Ce faci, bă? Hai, Orea. Hai, vrei să te bag pe vlog? Nu. Bun. Cine a dat? Că nu știu lanternă încoace. N-ai bă, știe, n-am. Hai, termină știu ăla. Pula mea vlog. Na, hai, vă lăsăm. Eu am fost Darius, voi sunteți bikeri. Pe atât pe astăzi, ceau.